Firma de reclame Open Consult, cu sedi în orașele Bistrița și Năsăud, vă oferă casete luminoase, bannere, personalizări textile, litere volumetrice, inscripționări auto, panouri, pliante, cataloage, invitații, nuntă și botez, căni și cadouri personalizate. În Bistrița, strada Lubeni, numărul 19. Acum și la Năsăud, Grănicerilor, numărul 39A. www.reclamebistrița.ro. Open Consult, reclame de orice fel.